Bronto, un dinozaur încă mic, de Valentin Nicolau. A fost odată ca niciodată, pe când omul nu se născuse și nu avea cine să vadă toate acestea, o altfel de lume. Dacă cerul era la fel de albastru, în schimb, plantele creșteau mult mai înalte și mai bogate în sevă, iar animalele care populau pământul ne-ar părea astăzi ciudate. Nici când nu s-au pomenit creaturi mai înalte, mai lungi și mai grele ca în acele vremuri pe care oamenii mari le numesc Jurasic. Plantelor le-au spus în fel și chip, nume complicate ca la grădina botanică, iar animalelor ciudate și uriașe le-au zis dinozauri, ceea ce ar însemna șopârle teribile, înspăimântătoare. Dar nu vă speriați, nu erau neapărat animale rele, sau oricum, nu erau toate rele. Cum altfel să le fi spus când știi că o șopârlă e astăzi cât palma și tu ești obligat să-ți închipui că ar fi fost cândva cât casa? Și aflați că erau atât de uriașe încât, dacă v-ați putea așeza alături de ele, ați părea pitici, exact ca piticii din alte povești. Dar și când ești un pui de dinozauri, lumea tot mare ți se pare, așa cum mi se părea și micului Bronto, în acele zile în care părinții lui, din familia Brontosaurus, hotărâseră că el poate să părăsească voios cuibul, lăsând în urmă coaja oului din care ieșise. Bronto nu înțelegea de ce trebuie să plece din locurile acelea atât de plăcute, cu frunze verzi și zemoase, cu cotloane furișate printre liane și trunchiuri groase cu scoarță dulce. Fiule, nimeni pe lumea asta nu poate sta locului, mai ales când trebuie să cunoști obiceiurile noastre și ale celorlalte familii, să cunoști viața cu bune și relele ei. Micul Bronto era un copil cu minte și își asculta părinții. Dacă tatăl său îi spunea că așa este bine, înseamnă că într-adevăr așa este bine. Îi părea rău după locurile de joacă pe care le îndrăgise, dar credea că e interesant să cunoască și alte văi cu poienițe poate și mai grozave. Astfel, familia Brontosaurus porni la drum în lungul râului. Din când în când făceau pauze, timp în care mama și tatălui Bronto îi destănuiau secretele altor plante, obiceiurile altor plante. Însă, la un moment dat, mare bucurie, se întâlniră cu familia Diplotocus, rudele lor dragi. Erau cei mai lungi dinozauri din câți existaseră vreodată. Foarte prietenoși, dar mai cu seamă, plăcută surpriză, avea un fiu de aceeași vârstă cu Bronto, pe nume Diplo. Vă închipuiți că Bronto și cu Diplo se împrieteniră imediat. Tu, de ce ai gâtul și coada mai mari decât ale mele? Îl întrebă Bronto. Fiindcă sunt mai mare. Minți! Tata mi-a spus că suntem de-o seamă. Atunci, pentru că... Nici tu nu știi. Asta e. Poate din lăcomie, poate că ai mâncat prea mult. Diplo chiar nu știa de ce era așa de lung și oricum nici n-avea mare importanță. Se uitară pe furiș la părinții lor, care se puseseră pe vorbă și apoi o șterseră într-un luminiș grozav cu flori multe și gâze zumzăietoare. Ce gălăgie fac chestiile astea mici? Cred că sunt păsări. Habar
n-ai, sunt insecte, mi-a spus mie mama. Dar ierburile astea, or fi bune de mâncat? Diplo, Diplo, auzi ce te întreb? Nu știu. Mai bine, uită-te într-acolo. Acolo, după tufiș. Vezi ce văd și eu? Dintr-o tufă de ferigi uriașe, îi pândea o pereche de ochi. Era un animal mic, poate tot un pui, ridicat pe picioarele din spate și sprijinit în coadă ca pe un al treilea picior. În labele din față, ceva mai mici, ținea bine o ramură plină cu frunze, care ar fi trebuit să-l ascundă. E un tiranosaurus! Șopti Diplo, ce-i aia? Tiranosaurus e o familie de dinozauri răi. Mănâncă numai carne, dinozauri sau alte animale, adevărate bestii. De unde știi? Întrebă curios Bronto. Mi-a spus tata, mi-a povestit că odată s-a bătut cu un tiranosaurus. Este crud și rău la suflet. Nu e blând ca noi, care mâncăm numai iarbă și frunze. Hai să fugim! Ce de lucru știi? Așteaptă-mă, așteaptă-mă! O luară la fugă amândoi, strigându-și disperați părinții. Mamă, tată! Țipau ei, alergând cu gâtul întins și ochii îngroziți. Sub privirile îngrijorate ale părinților, Diplo se împiedică, se lovi la o lăbuță și își prinse coada între două crengi. E un tiranosaurus! E un tiranosaurus! Țipă Diplo. Gata, gata, liniștiți-vă! Strigă tatăl Diplotocus. L-am zărit și noi pe tiranosaurus. Să mergem, să plecăm de aici. Într-adevăr, nu departe de ei, tatăl tiranosaurus răgea fioros, chemându-și odrasla. Era teribil, te înfiora numai când îi priveai colții uriași înșirați pe fălcile amenințătoare. Auzi, să mănânci carne de dinozaur, spuse tatăl brontozaur, gâfâind de atât alergat. Și puiul lui e o bestie? Întrebă Bronto, răsuflând din greu. La vârsta asta, poate că nu, dar o să devină, îi răspunse mama. Noi trebuie să ne ferim din calea lor. Ai înțeles, Bronto? Da, mamă. Uite, până și familia Stegosaurus fuge de frica lor și arată către o altă familie, prietenă ce venea speriată din urmă. Dar cred că am alergat destul. Atunci se opriră toți șase, gâfâind și privind înapoi la familia Stegosaurus, care se apropia cu sufletul la gură. Diplo, tu ai văzut asemenea arătări? Întrebă Bronto. Nu, ce ciudat sunt! Hai să-i vedem! Mami, mami, avem voie să mergem mai aproape de indivizia aia cu zorzoane? Bronto, nu fi obraznic! Îl certă mama. Nu este frumos să vorbești așa. Cei din familia Stegosaurus, chiar dacă sunt altfel plăsmuiți decât noi, tot rude ne sunt. Ce caragioși! Parcă ar avea pietre pe spinare! Comentă Diplo. Terminați cu obrăzniciile! Interveni tatăl Diplotocus. Mergeți și vă jucați cu fica lor. Aia mică și colțuroasă e fata lor? Bronto! Da, tată! Mergem să ne jucăm cu fica lor! Răspunse Bronto cu minte, urnindu-se din loc. Salut! Eu sunt Bronto. Eu sunt Diplo. Salut! Eu sunt Bronto, n-auzi? Tu cine ești? Eu sunt Stega. E cam timidă, sugeră Bronto. Îți plac frunzele moi? Întrebă Diplo. Da. Atunci, hai la tufa aia de lângă apă, că mi-e o sete. Bronto o zbuie spre pârâu.
într-acolo, spuse Stega. Veniți cu mine la lacul din pădure unde mă așteaptă Tricer. Mai să fie! Bronto, dar fetița asta nu e mută? Da, are limbă. Și cine e Tricer? Se interesă Bronto. Pe cât sunteți de obraznici, pe atât sunteți de fricoși. Dacă vreți să știți, Tricer este vărul meu. E din familia Triceratops. Ia auzi, Bronto, ce zice de noi! Mofturi de fetiță răsfățată! Da, că voi tare mari mai sunteți, ce să zic! Am să-i spun lui Tricer să vă împungă cu coarnele lui. Are 3 coarne, dintre care unul foarte mare, sau mai bine zis, o să-i crească foarte mare. 3 coarne? Se miră Diplo. Hai să-l vedem. Ne faci cunoștință cu el, Stega? Întrebă Bronto. Depinde cât de nesuferiți o să fiți în continuare, răspunse Stega, bondoaca plină de plăci pe spinare. Și o luă la fugă spre lac. Promitem că n-o să te mai supărăm, o asigură Diplo. Dar așteaptă-ne și pe noi! Și începură să alerge amândoi, reușind să o ajungă din urmă pe Stega, chiar la malul apei. Bună, Tricer! Salut, Stega! Ce-i cu voi? Ei sunt Bronto și Diplo. Salut, băieți! Haideți să vă bălăciți și voi! Apa e așa de caldă! Bronto, dar chiar are 3 coarne în vârful capului! Se miră Diplo. Mai să fie așa ceva! Nu mi-închipuiam să existe! Nu te superi că i-am adus și pe ei? Sunt un pic cam obraznici. Nu-i nimic, Stega. Așa sunt puștii care scot prima oară nasul în lume. Gata, amicilor, v-ați minunat destul. Ajunge, haideți în apă. Stega, ăștia sunt surzi? Poți să ai și 5 coarne, dar fii atent cum vorbești cu noi. Se bosunfă Bronto țanțuș. Oi fi tu mai mare și mai umbla, dar... Gata, amice, acum zău, pierdeți vremea sub soare. Dar dacă vă place așa, rămâneți acolo. Hai, Stega, să ne bălăcim. În timp ce Stega se aruncă în apă, tufișul cu frunze mari și rotunde începu să se miște ușor. Ce-o fi? Spuse speria Diplo. Tricer, cine e acolo? Întrebă Bronto. Pe semne, micul Tirano. Tiranozaurus, să fugim! Hai, Bronto, să fugim! Țipă Diplo. Stați liniștiți, spuse calm Tricer. E și el un băiat ca și noi. Vrea să se joace și toată lumea fuge de el. Dar e rău și mănâncă numai carne, spuse indignat Diplo. E o bestie, completă Bronto. Măi, băieți, înțelegeți că este ca noi. Deocamdată e doar un copil care vrea să se joace. Ia să vedeți. Tirano, Tirano! Strigă Tricer. Hai să te joci cu noi! Hai să ne scăldăm! Din tufiș apăru capul mare al lui Tirano, privindu-i sfios și zâmbindu-le ca și cum le-ar cere iertare pentru gura imensă și colții săi ascuțiți. Vedeți ce v-am spus? Hai, Tirano, vino! Nu fugim de tine! Tu nu ești băiat rău! Haideți și voi, că altfel nu vine! Bronto și Diplo înaintară cu teamă spre apă. Haideți odată! Îi rugă și Stega. Tricer, Stega, Bronto și Diplo erau deja în apă până la gât și îl priveau pe Tirano cum înainta încet, încet. Dar teama li se risipi imediat după ce Tricer îl stropi
lovind cu coada în apă, iar el ripostă imediat, agitându-și labele din față și ridicând valuri cu crestele puzderie de stropi. Așa se încinse o bălăceală în toată regula. Dar nu după mult timp, deasupra lor, începu să planeze o umbră amenințătoare. Un soi de pasăre, imensă și stranie, ca o șopârlă, cu aripi enorme, pornite din labele din față. Corpul îi se prelungea într-o coadă subțire, iar labele din spate aveau ghiare ascuțite, gata să își face orice pradă. Doi ochi mari îi țintuiau pe cei cinci pui de dinozauri, care încremeniseră îngroziți. Și ciocul întredeschis lăsase să vadă un șir de dinți ascuțit, gata să muște. E un pterandon, mai apucă să spună tiranul. Și arătarea se și repezi asupra lui Bronto. Ajutor, ajutor, țipă Bronto. Dar îngrozitoarea pasăre nu reușește să-i înhațe și tot bătea din aripi, pregătindu-se să-și reia atacul într-o planare mult mai rapidă și mult mai sigură. Bronto era atât de înspăimântat încât nici nu mai putea să strige după ajutor. Înghețase, vedea doar pliscul imens ce se căsca deasupra lui, ghearele negre și încordate, pregătite să-l înșface, ochii sticloși ai păsării, fixându-l rece, umbra aripilor ce se lăsa peste el ca o plasă întunecată, învăluindu-l fără scăpare. În aceeași clipă se auzi un răget cumplit, ca un tunet. Era tirano, ridicat pe labele din spate, cu fălcile deschise, pline de scolți ascuțiți ca țepii, reușind să atingă în ultimul moment pasărea, care nu mai apucă să-l prindă în gheare pe Bronto. Tirano lovise năprasnic, zburându-i penele dintr-o aripă, iar arătarea dispăru în zbor deasupra pădurii. Bravo, tirano! Bravo, tirano! Exclamă Sega. Ai fost grozav! Ești un băiat tare curajos! Amice, ești mare! Îl felicită Tricer. I-ai tras una de i-au mers fulgi. Ce puternic! Mai să fie! Completă Diplo. Ce v-am spus eu? E și el un copil care vrea să se joace. Toți copiii din lume sunt buni, indiferent cum arată sau ce fac părinții lor. Vedeți că am avut dreptate? Stega și Diplo aprobară spusele lui Tricer, privindu-l pe tirano cu multă simpatie și recunoștință. Numai Bronto stătea nemișcat, năuc după tot ce se întâmplase. Avea privirea fixă și dârdâia de-i clănțăneau dinții în gură. Gata, Bronto, a trecut. Era doar o pasăre urâtă și rea, încerca să liniștească tirano, mângâindu-i cu lăbuța gâtul lung și înțepenit. O atingere atât de caldă, încât Bronto simți cum încet, încet trupul îi se dezgheață de spaima teribilă ce puse stăpânire pe el. Mulțumesc, tirano, mulțumesc mult, murmură Bronto. Ei, a fost o nimica toată. Acum, hai la joacă, și repetă acea mișcare iute din labele din față, ridicând valuri și amuzându-se copios. Trezit de veselia celorlalți, Bronto plonjă în mijlocul grupului, stropindu-i puternic. Râdeau și se bucurau, scăldându-se în apa lacului, în acea după-amiază călduroasă,
uitând de tot și de toate. Așa a început o prietenie care a durat mult, mult timp.